Wende der Zeit. An dem Stelle, wo deine Füße sind, da ist die Wende der Zeit. Nach dem Winter wird es warm und andersrum. Nach Silvester kommt ein neues Jahr. Dein Wecker sagt dir, wann du morgens aufstehen sollst, das Weinglas, wann du schlafen gehst. Der Müllmann holt die Briefe einer Woche ab, jeden Mittwochmorgen um 10. Nur das Glück kennt die Zeit nicht. Der Augenblick kennt kein Gut und Schlecht. Da, wo deine Füße sind, beginnt die Wende der Zeit. Da, wo sich alt und neu berühren, da stehst du nun im Mittelpunkt der Zeit. Mai e vreme de colinde, se mai poate, se mai poate. Dacă sufletul rămâne cel mai mare dintre toate. Dar colinda din colinde n-are roluri, n-are mască și pe ea tot omul lumii e chemat să o rostească. În colindă, cel puternic și cel sfânt este cuvântul, cum onește într-o noapte omul, cerul și pământul. Noi prea mult ale noastre le-am pierdut la cotitură. Prin colindele acestea revenim la starea pură. Lift thy hand, be then of thee,
ascultând cu adâncime glasul gândurilor mele, uriașa roată a vremei, înapoi eu o întorc și privesc. Codrii de secoli, oceane de popoare, se întorc cu repejune, ca gândirile ce zboară și icoanele-s în luptă. Eu privesc și tot privesc la vă piatră ce înseamnă a istoriei hotară, unde lumea în căi nouă, după nou cântar măsoară. Acolo îmi place roata câte o clipă s-o opresc. Im Dunkeln tret ich gern hinaus, die Sterne schauen zur Nacht. Sie halten über jedem Haus vieltausendfaltige Wacht. Vieltausendfalt die schöne Schar, die gleiche je und je, und führt mich durch das runde Jahr, wie meine Väter auch. Da such ich, den ich nie gesehen, den einen für und für, ob er mir winke, nachzugehen, bis vor Mariens Tür. Ostia az nisa arătat, este aua lor, este aua cui, a tuturor, a nimănui. Argat, fecior de împărat, este aua lui, e al nostru, atât l-am așteptat și l-am așteptat neîncetat, în fiecare an odată, să se nască, să ne pască și să ne mântuiască pe noi, robii lui, pierduți ai lui, ce îi ducem lipsa greu când noi. Că de răsare câte o stea, pornim grămadă după ea, iar de-l găsim, îl răstignim în cruci, pe la răscruci. Schlaf, denn uns tot.
Ich glaube, dass Gott aus allem, auch aus dem Bösesten, Gutes entstehen lassen kann und will. Dafür braucht er Menschen, die sich alle Dinge zum Besten dienen lassen. Ich glaube, dass Gott uns in jeder Notlage so viel Widerstandskraft geben will, wie wir brauchen. Aber er gibt sie nicht im Voraus, damit wir uns nicht auf uns selbst, sondern allein auf ihn verlassen. In solchem Glauben müsste alle Angst vor der Zukunft überwunden sein. Cred că Dumnezeu poate să facă să renască din tot, chiar și din cel mai rău lucru, binele. El poate și El vrea. Pentru aceasta are nevoie de oameni care sunt pregătiți a sluji tuturor lucrurilor bune. Cred că Dumnezeu ne poate dărui în fiecare situație de dificultate atâta putere de rezistență, atât cât ne trebuie. Dar El nu dăruiește această putere înainte, anterior, pentru ca noi să nu ne încredem pe noi înșine, ci să ne încredem numai pe El. Într-o astfel de credință, toată teama de viitor ar trebui să fie depășită. Let's go.
Der Engel des Aufbruchs. Es ist eine Ursehnsucht des Menschen, sich einmal gemütlich niederzulassen und sich für immer einzurichten, einmal geborgen und daheim zu sein. Wo es dem Menschen gefällt, dort möchte er seine Zelte aufschlagen und immer bleiben. Aber zugleich weiß er auch, dass er sich hier in dieser Welt nicht für immer einrichten kann. Er muss sich ständig von Neuem auf den Weg machen. Er muss die Lager, die er aufgebaut und in denen er es sich wohnlich gemacht hat, abbrechen, um auf seinem Weg weiterzukommen. Aufbruch setzt einen Abbruch voraus. Altes muss abgebrochen werden. Es kann nicht immer so weitergehen. Ich kann nicht immer dort bleiben, wo ich gerade bin. Und dazu gehört auch, dass du selber festgefügte Vorstellungen und erstarrte Bilder aufbrichst. Das Aufsprengen von inneren Blockaden, die Öffnung der Verschlossenheit, das Aufgeben von alten Gewohnheiten und Besitzständen. Das alles eröffnet uns die Möglichkeit, zu neuen Lebensweisen und Lebensabschnitten aufzubrechen. Oftmals wirst du zögern, weil du nicht weißt, wohin der Weg dich führen wird. Dann mag wohl der Engel des Aufbruchs dir zur Seite stehen und dir Mut für deinen eigenen Weg zusprechen. Denn Engel wohnen nebenan, wohin wir immer ziehen. Ne pregătim încet de înviere. Acesta este rostul tuturor, mai ales prin jertfă și durere, înaintezi ca fulgul de ușor. Harul numai să-l păstreze aproape, se dăruie pe cât este primit. Tremură columba peste ape cât ai fi izvor de trenuit. Ne depărtăm din ce în ce de moarte, pe cât cunoști că aproape te-a înfrânt. Când o lacrimă ne mai desparte, se străvede celălalt pământ. Astfel, nici sfârșit, nici țintă dragostea n-o definesc, fiindcă el doar mă alintă, mă rog Tatălui Ceresc, din harul său să-mi dea putință să-l cuprind, mereu să-l strâng ca un copil, cu dor adânc, cu draga mea ființă, căci trecând și peste timp, pot iubi eu nesfârșit. Oh.
mulțumim că ați venit și am petrecut împreună acest sfârșit de an. Și acum vă invităm să mergem afară, să... să ciocnim un pahar și să ne urăm multă, multă binecuvântare, pace, iubire și un an nou fericit.